N-ai niciun aminte. Frate, care v-ați întors acasă, că nu l-am văzut de mult, dacă aveți o cântare care ați văzut. Eu m-am întors de 6 luni, dumneavoastră m-ați mai văzut, da? Păi, eu nu mai știu când ai stat mai mult sau ai plecat și iar ai venit. Adică... Eu am plecat și din 8 februarie n-am mai plecat. Da? Da. Da, mă rog. Apoi doar nu ne-am văzut. Nu știu, cred că 316. 316. Hai să vedem ce cântare e asta 316. Când val de durere mă poartă spre cer. Mai putem să mai cântăm o cântare. Nu știu numărul, mai iubit Iisus, știu bine, dar nu știu numărul. Mai iubit. Pe Iisus cât mai Pe devreme. Iisus cât mai devreme. Îl căutăm să l imediat și îl cântăm. Ia să vedem. Pe Iisus 349. 349.
are? 342. 342. Amin. Aline, hai să-ți cântăm și ți o cântare, că Cum să? după ce îmi termin predica, pleci repede, deci nu mai apucăm să-ți cântăm. Cântarea care vă spun, nu știți o cântați bine. Nu mai fă, învăț, cu poți. 23. 93. Așa cum știu, Aline, ce să mă fac. Dacă nu te strigam, te ascundeai acolo la ușă. Nu mă ascundem. Măriți din suflet, măriți pe
Mai învăț aminte. Pacea Domnului, bună seara, bine ați venit la biserică. Domnul să fie lăudat că putem să fim aici, să mai citim din cuvânt, să ne rugăm. Având în vedere că frații anițași au venit la biserică toți trei în mod conștiincios, aș dori ca în seara aceasta doar frații anițași să se roage pentru noi. Și începem cu domnișoara Anițaș, apoi așa să fie de la cel mic la cel mare. Apoi a doua rugăciune o face Luca Anițaș și a treia rugăciune o face Nataniel Anițaș. Ce ziceți? Ne putem ruga așa? Cei mai bătrâni așa ca mine, sunteți de acord sau sunteți împotrivă? Da? Hai să vedem cum se roagă acești trei copii pentru noi. Cei care putem ne plecăm pe genunchi. Aș vrea să fii mereu alături de tine, îți mulțumesc pentru că am putut să ajungem în casa ta de rugăciune. Aș vrea să înțelegem cuvântul predicat. Dacă este voia ta, să putem face și biserica nouă, cea în care ne tot gândim. Aș vrea să fim ascultători, să înțelegem predica, să fie pentru noi. În numele Lui Iisus, amin. Amin. Îți mulțumim, Tată Bun, pentru că în seara aceasta am putut ajunge la biserică. Îți mulțumim pentru că am putut aduna aici, pentru ca să ascultăm numele Tău. Te rog frumos, de noi, te rog frumos, ajută ca să se poată măcar începe să se facă biserica cea nouă la care visăm de mult timp. Te rog frumos, așa să nu fie doar un vis și să fie realitate peste câțiva ani și să facem ce voiești Tu. În numele Iisus te-am rugat, amin. Tată, Doamne, la picioarele Tale, ca să ne chemăm și în această seară, după masă, te rog frumos, revarsă Duhul Tău cel Sfânt peste vorbitorul din această seară și ajută ca să
ne se poate împlini în mie de ce are să predice. În numele Lui Iisus te rog, amin. Mulțumim frumos, copii, pentru că v-ați rugat pentru noi toți. Domnul să asculte rugăciunea pe care ați înălțat-o voi și pe noi și pe voi și pe cei dragi ai noștri. Domnul să ne binecuvinteze și să ne poarte de grijă. Amin. Amin. Dragii mei, este o seară frumoasă de vară, o seară de joi, când toți oamenii au de lucru, a plouat și acum e soare, grădina trebuie pusă la punct, curtea trebuie pusă la punct, sunt o groază de alte perspective decât să fim la biserică. Cu toate acestea, îi mulțumim la Dumnezeu că noi acești câțiva oameni am poposit aici și împreună cu mulți alți oameni care sunt acum sau care vor asculta această slujbă, ne bucurăm de mântuirea lui Dumnezeu și de învățăturile care le primim din partea Lui. Amin. Duminica trecută am fost la o nuntă și am fost la niște oameni, cum se cade, oameni credincioși. Ei cunosc biserica noastră de pe internet, nu m-am întâlnit niciodată în viață cu ei decât acum duminică și spuneau lucrul acesta, printre altele, zice, frate Coma, zice, noi vă urmărim predicile, suntem întotdeauna la biserică cu dumneavoastră, vedem că sunt oameni destui de puțini la biserică, dar să știți că biserica mare pe care o păstoriți nu este cea a celor puțini care vin, ci a noastră, a celor mulți, chiar foarte mulți, care ascultăm predicile noastre și ne hrănim. Sigur că a fost un compliment frumos care mi-a fost făcut, dar eu vreau să cred că noi suntem biserica mare și împreună cu noi și ei sunt la închinare. Așa că încurajați-vă unii pe alții și faceți în așa fel ca împreună cu familia voastră să fiți la biserică, ori de câte ori există un serviciu duhovnicesc. Domnul să asculte gândul acesta al meu, să vi-l dea și vouă și în felul acesta să putem să creștem în har pentru mântuirea noastră. Aș dori cu această ocazie să deschidem Sfânta Scriptură în Evanghelia după Matei, de la capitolul 10 și de aici să citim câteva învățături pentru această ocazie. Matei, capitolul 10, citesc de la versetul 28 începând, care spune așa: Nu vă temeți de cei ce ucid trupul, dar care nu pot ucide sufletul, ci temeți-vă mai degrabă de cel ce poate să piardă și sufletul și trupul în ghienă. Nu se vând oare două vrăbi la un ban? Totuși, niciuna din ele nu cade pe pământ fără voia Tatălui vostru. Cât despre voi, până și perii din cap toți vă sunt numărați. Deci, să nu vă temeți, voi sunteți mai de preț decât multe vrăbi. De aceea, pe oricine mă va mărturisi înaintea oamenilor, îi vor mărturisi și eu înaintea Tatălui meu care este în ceruri. Dar de oricine se va lepăda de mine înaintea oamenilor, mă voi lepăda și eu înaintea Tatălui meu care este în ceruri. Amin. Amin. Așa cum spun de fiecare dată când citesc din Sfânta Evanghelie, avem de-a face cu un pasaj clasic, evanghelic, cu o învățătură clasică pe care o dă Domnul Iisus Hristos, o învățătură prin care El încearcă de fiecare dată să ne atragă atenția sau să ne atragă preocuparea spre o zonă care îi se pare Lui că noi am lăsat-o
secundară. Întotdeauna când Iisus Hristos ia cuvântul, nu ia cuvântul ca să mai zică ceva, ci ia cuvântul pentru ca să zică ceva. E diferență între a mai zice ceva și a zice ceva. Care e diferența? Presupunem că suntem în curte, sunt eu în curte și cu nevastă mea și a mai zice ceva. Ei, uite, Lia, ce vreme frumoasă, începe să se noreze, o să plouă, cred că. Am mai zis ceva. A zice ceva este cu totul altceva. Uite ce vreme frumoasă, Lia, se norează și o să plouă. Hai să strângem hainele care sunt puse la uscat. Ați sesizat diferența dintre a mai zice ceva și a zice ceva. Când zici ca să mai zici ceva, vrei să elimini liniștea, monotonia, să mai povestești ceea ce este bun, îți dă o stare de bine. Când zici ceva, atunci țintești spre o acțiune care ar trebui săvârșită, fie practic, fie în gând, fie în suflet și așa mai departe. Iisus Hristos niciodată n-a luat cuvântul ca să mai zică ceva, ci El întotdeauna a zis ceva. Marea dramă a vieții mele și poate și a vieții voastre și poate a întregului creștinism este că noi întotdeauna când citim din Biblie avem senzația că Iisus Hristos mai zice ceva. Iar pentru că ceea ce zice El face parte din mai zice ceva, noi ne sustragem de la obligația pe care o avem de a îl asculta. În seara aceasta, dragii mei, aș dori să am câteva sfaturi pentru mine și pentru voi. Cu următorul titlu. Titlul acesta este născut din cuvintele pe care le-am citit și are rostul ca să adune la oaltă un rezumat, dacă pot să spun așa, care să devină ca o picătură de esență ce să rămână în mintea mea și în sufletul meu, în mintea ta și în sufletul tău, încât în jurul lui învățăturile primite să nu fie uitate. Și titlul sună în felul următor: pe cine vrei să salvezi? Repet, pe cine vrei să salvezi? Sigur că noi oamenii avem așa o dispoziție, să spunem așa, în a ne proteja propria noastră viață. Până când nu știm lucrul acesta, adică cam până în jur de 30 de ani, avem o dispoziție predominantă spre a salva pe alții. Sunt copii care așa de mult își iubesc părinții, până spre 30 de ani, încât ei sunt dispuși să-și dea viața pentru mama lor și pentru tatăl lor. După ce depășesc vârsta de 25 de ani spre 30, lucrurile se schimbă puțin, realizează importanța și plăcerea de a trăi, sesizează că părinții sunt în vârstă și sentimentul acesta de a salva pe părinți prin propria lor viață scade în favoarea dorinței de a îmi salva propria mea viață. Sigur că nu există nimic greșit în lucrurile acestea, dar întrebarea rămâne: pe cine vrei să salvezi? Pe părinții tăi, pe frații tăi, pe tine, pe soția ta, pe copiii tăi? Aici când Iisus Hristos ia cuvântul, nu se referă la nimic din cele pe care
le-am amintit. Înainte ca să punem într-un mod direct și în flagrant dilema acestei întrebări, aș dori să punctăm un pic importanța pe care ne-o acordă Dumnezeu nouă. Este diferență între a fi important și a ți se asigura importanță. Adică era pe vremuri în țară la noi regele Mihai, care era un om extrem de important. Era monarhul țării. Însă când au ajuns comuniștii la putere, câtă importanță i-au acordat lui? Câtă? Niciuna. Da, în sensul peiorativ al termenului. Da, putem să o luăm și așa, da. Însă pentru ei n-a mai valorat nimic. A fost ceva de ejectat, nu? El era un om important, dar ei nu i-au mai dat importanță. Ei, în alte condiții, hai să zicem că istoria care o știm noi despre domnul Nicolae Ceaușescu ar fi cea corectă. Câtă importanță avea el? Nu avea nicio importanță. Dacă informațiile noastre sunt corecte, nu a făcut prea multă școală sau n-a făcut deloc, nu? Dar câtă importanță i-au dat cei din jurul lui? I-au dat o importanță foarte mare. Și când ți se dă importanță, devii important. Dar când ești important și nu ți se dă importanță, devine important. Aici, în pasajul pe care l-am citit, Iisus Hristos se oprește și nu vrea să ne spună cât de importanți suntem, ci vrea să ne spună ce importanță ne acordă Dumnezeu. Și auziți cum zice. Nu se vând doar 2 vrăbi la un ban? Totuși niciuna din ele nu cade pe pământ fără voia Tatălui vostru. Cât despre voi, Dumnezeu vă dă o importanță mai mare decât la o vrabie. Pentru că vouă vă numără și perii din cap, nu? Viorele, am o întrebare la tine. Câte fire de păr din cap ți-au căzut? Nu știi. Nu? Și te uiți cum lui a căzut mai mult păr, da, i s-a mărit chelia, să zicem așa, și, dar câte fire mi-au fi căzut? Habar n-am. Ei, uite, aici zice Dumnezeu, zice Iisus Hristos, că Dumnezeu acordă atâta importanță lui Viorel sau mie sau lui Alin sau oricăruia dintre noi de aici, încât El știe câte fire de păr din cap ne-au căzut. Acum, dacă Dumnezeu îți acordă o asemenea importanță, realizezi ce important devii? Ei, în acest context, declarația zice așa: deci să nu vă temeți, voi sunteți mult mai de preț, vouă vi se acordă o importanță mult mai mare decât celor 2 vrăbii care se vând la un ban sau celor 2 vrăbii pe care le calcă o mașină sau le izbește o mașină pe drum și dintr-o dată pierd, dar nu fără voia nominală a lui Dumnezeu. Și acum, în contextul acestei valori pe care mi-o acordă Dumnezeu și în contextul acestei valori pe care ți-o acordă Dumnezeu, se pune întrebarea: pe cine vrei să salvezi? Și în preocuparea aceasta, fii un pic foarte atent, nu intră
părinții. Eu aș vrea să salvez pe tata sau pe mama. Nu. În preocuparea aceasta nu intră frații. Aș vrea să-mi salvez frații. Nu. În preocuparea aceasta nu intră soția sau soțul. Aș vrea să-mi salvez soțul sau soția. Nu. În preocuparea aceasta nu intră copiii. Aș vrea să-mi salvez copiii sau aș vrea să-mi... Nu. În preocuparea aceasta nu intri nici măcar tu. Aș vrea să mă salvez pe mine. Ci în preocuparea aceasta intră un segment al existenței mele de care, dacă mă ocup, are repercursiuni pozitive și veșnice a întregii mele vieți. Dacă de segmentul acesta nu mă ocup și nu caut să salvez segmentul acesta din existența mea, de asemenea sunt repercursiuni peste întreaga mea viață care este pierdută toată. Și acum zice așa: temeți-vă de cel care poate ucide sufletul și poate să ucidă și trupul și le poate arunca în ghenă. În alte cuvinte, nu protejați ceea ce oamenii pot să strice. Nu protejați ceea ce voi puteți strica. Nu vă fie frică de lucrurile pe care oamenii pot să le strice cu privire la voi. Și nu vă fie frică de lucrurile pe care voi le puteți strica cu privire la voi, ci să vă fie frică de cel care poate să strice lucrurile pe care ați dori să le aveți oricând, și anume viața. Este un lucru fantastic. Eu îmi protejez trupul meu, ceea ce nu e rău. Însă în momentul în care începe să-mi fie frică de cineva care pune trupul meu în pericol și începe să-mi fie frică atât de tare sau atât de religios încât sunt dispus să derapez din crezul meu spre Dumnezeu pentru a-mi proteja trupul, în momentul acesta înseamnă că eu vreau să salvez ceea ce va pieri. Iar Dumnezeu, dragii mei, Domnul Iisus Hristos, Duhul Sfânt, niciodată nu și-au luat timp să protejeze sau să salveze ceea ce va pieri. Și pe mine mă învață, zice, să nu-ți fie frică de cel care poate să distrugă ceea ce piere, ci fie-ți frică de cel care poate să distrugă ceea ce poate să rămână veșnic. Tu pe cine vrei să salvezi? Când te protejezi vorbind urât, când te protejezi bârfind pe alții, când te protejezi fiindu-ți frică religios de moartea trupului tău,
când îți este frică de cineva care atentează la trupul tău și ești dispus pe o formă ocolită sau pe alta să-i oferi închinarea numai ca trupul tău să rămână cât de cât bine. Tu pe cine protejezi? Pe cine vrei să salvezi? Asta este problema noastră. Vă povesteam altădată. Am fost de mai multe ori, când eram la liceu militar, la înmormântări oficiale ale statului. Ce însemna asta? Mureau anumiți oameni de stat și eram în fanfara militară și trebuia să participăm la funerariile respective cu gardă militară. Murea un general sau ce știu eu, ce mare om din stat și participam acolo. Și am văzut niște lucruri interesante. Acolo nu exista preot. Se adunau într-o ținută extrem de sobră și de demnă, prieteni, rude. În jurul sicriului erau așezate rudele cele mai apropiate ale celui care era mort. Toți stăteau demni. În anumite momente ale alocuțiunilor care le luau anumiți oameni de stat, le juca ochii în lacrimi sau curgea o lacrimă pe obraz. Se termina lucrul ăsta, apoi se acoperea sicriul, ne duceam în armoniile fanfarei funebre la mormânt, acolo era așezat sicriul pe groapă, se trăgeau salvele de armă sau de tun în funcție de cine era cel care a murit, era coborât sicriul în groapă, cei rămași, mamă, copii sau cine, soție, o sobrietate și o demnitate ieșită din comun, le jucau ochii în lacrimi, cel mult lăcrimau, se ștergeau, apoi își împărtășeau câteva cuvinte de condoleanțe și se retrăgeau. Acesta era comportamentul unor oameni care nu credeau în Dumnezeu, nu credeau în înviere, nu credeau în viața veșnică, nu credeau în mângâiere, nu credeau în nimic din toate astea. Am hotărât să renunț la cariera militară și să mă pocăiesc. M-am pocăit, m-am botezat și am ajuns să particip la înmormântări, la oameni care zic că ei cred în înviere, cred în Dumnezeu, cred în mângâiere, cred în viața de apoi și așa mai departe. Și am văzut cum se poartă ăștia. Păi eu n-am auzit în viața mea urlături de disperare ca la ăștia care cred în înviere. Și atunci am tras niște concluzii. Ăia care erau atei nu mă interesează, dar ăștia care erau ai mei și credincioși, aceștia doreau un singur lucru, să salveze trupul. Și zice Hristos, terminați-o cu spaima de cei care omoară trupul și nu pot să facă nimic. Temeți-vă de cel care omoară trupul, omoară și sufletul și îl poate duce în ghiena. Tu pe cine vrei să salvezi? Da, adică mărturisirile noastre, sofisticăriile cuvintelor noastre,
lingușelile noastre în vorbe religioase și biblice, e plin de ghes, se varsă peste. Dar asta nu are nicio legătură cu Dumnezeu. Legătură cu Dumnezeu are omul care prețuiește valoarea pe care o dă Dumnezeu. Și voi sunteți mai mult decât niște vrăbi. Vă număr la fiecare perit din cap. Și acum eu am stabilit, pastore Coman, ca tu să mori. De mine să-ți fie frică. Pe mine să mă iubești. Pentru că eu pot să dau viață trupului tău și Duhului tău. Și eu pot să iau viața trupului tău și a Duhului tău. Și dacă tu îmi respecti valoarea asta pe care ți-o dau, pastore Coman, abia atunci vei fi om de valoare. Tu pe cine vrei să salvezi? Da. E departe de la a spune până la a crede. E departe de la a crede până la a te implica. E departe de la a te implica până a fi de acord să se facă cu tine cum vrea Dumnezeu. Sunt câteva distanțe din astea fără limite, fără limite, fără limite. Așa cum vă spuneam altădată, tatăl meu este foarte în vârstă și ca și cum n-ar fi fost destul, a căzut și și-a rupt femurul și nu poate să mai fie operat pentru că este prea bătrân. Și fiecare zi din viața lui îmi aduce în fața ochilor mei o zi în care tatăl meu va fi în sicriu. Dar lucrul acesta mi-a dat o altă perspectivă. Până n-am știut că tatăl meu va muri într-o zi, n-am știut că și eu voi muri într-o zi. Și de când știu că tatăl meu va muri într-o zi, știu și că eu voi muri într-o zi. Și de când mă pregătesc în mintea și în sufletul meu pentru ziua în care tatăl meu va fi chemat la odihnă, am început să mă pregătesc eu pentru ziua în care voi fi chemat la odihnă, care nu este peste 30 de ani sau peste 20 sau peste 40, cum socotim noi, ci este când va stabili Cel care mi-a dat o importanță mai mare decât la 2 vrăbi. Și întrebarea rămâne, pastore Coman, pe cine vrei să salvezi? Vrei să salvezi ceea ce moare? Sau vrei să salvezi ceea ce poate să aibă veșnicia? Nu poți salva ceea ce poate să aibă veșnicia numai dacă te temi de Cel care are puterea asupra vieții trupului și asupra vieții sufletului. Dacă nu ai frica aceasta, în realitate nu vei putea salva nimic. Dragii mei frați și dragi copii, citesc încă o dată pasajul acesta. Nu vă temeți de cei ce ucid trupul, dar care nu pot ucide sufletul,
ci temeți-vă mai degrabă de cel ce poate să piardă și sufletul și trupul în ghenă. Nu se vând oare 2 vrăbii la un ban, totuși niciuna din ele nu cade pe pământ fără voia Tatălui vostru. Cât despre voi, până și perii din cap, toți vă sunt numărați. Deci să nu vă temeți, voi sunteți mai de preț decât multe vrăbii. În consecință, dragii mei, străduiți-vă să fiți de acord cu valoarea pe care vă dă Dumnezeu. Aceasta este singura valoare care e corectă. Și în momentul în care Dumnezeu ți-a stabilit valoarea, că ți se pare mai mică sau mai mare, este neimportant. Mulțumește-te cu valoarea aceasta pe care ți-o dă El. Comportă-te sau mișcă-te, trăiește în zona acestei valori. Și nu uita, poartă frica Lui. Și atunci, El nu va lua trupul tău și Duhul tău ca să le ducă în gheienă, ci va lua trupul tău și Duhul tău ca să le ducă în împărăția Lui. Și atunci te-ai salvat pe tine și prin tine probabil salvezi și pe alții. Dumnezeu să-ți ajute să ai parte de această dorință de a salva realitățile la care Dumnezeu le-a dat valoare. Dumnezeu să-ți ajute să crezi cuvântul acesta, să te porți așa și apoi bunătățile și harul Lui să rămână cu tine. Amin. Ne ridicăm și luăm aminte la o rugăciune. Îți mulțumim, Tatăl nostru, că ne iubești. Îți mulțumim pentru învățăturile pe care ni le dai. Îți mulțumim pentru seara aceasta pe care am avut-o în dar de la Tine. Primește genunchii noștri care au stat înaintea Ta. Primește rugăciunile noastre pe care le punem acum în fața tronului Tău de milă și de har și ajută-ne să salvăm ceea ce și Tu vrei să salvezi. Îți mulțumim că ne asculți. Împreună cu noi binecuvintează-o pe sora Picuș pe patul ei de suferință, binecuvintează-o pe sora Jenny, pe alți bolnavi care avem în biserică. Îndură-te, Doamne, de fiecare și dă-le, după voia Ta, sănătatea și speranța de care au nevoie. Rămâi cu noi și numele Tău să fie binecuvântat prin Hristos, acum și în toți vecii. Amin.